ați venit pe canal, după cum v-am promis, în fiecare început de lună o să scoate un video în care vorbim despre cele mai importante release-uri de sneakers din luna respectivă. Așa că astăzi o să vorbim despre 13 perechi de sneakers care o să fie lansați luna asta și care mie mi se par cei mai interesanți, de pe care se pot face profituri la resell și unii pe care îi așteptam sincer de foarte mult timp pentru că nu au văzut lumina zilei de foarte mulți ani. Dar gata cu vorbăraia și să-i dăm bătaie. Pentru anul 2021 Nike a pus la bătaie multe lansări pentru pasionații de sneakers. O pereche așteptată de mine personal este perechea de Air Jordan 5 Raging Bull. O să vă las aici poză cu ea ca să vedeți despre ce pereche este vorba. Mulți pasionați preferă să numească această pereche Toro Bravo. Cel puțin când am aflat eu de ea, așa am aflat, cu ajutorul acestui nume. Lansat inițial în 2009, acest colorway care urmează să fie lansat acum în 2021, pe 10 aprilie, este identic ca cel din trecut. Adidasul este făcut din piele de căprioară, de culoare University Red. Pe limba avem culoare argintiu metalic cu logo-ul Jordan negru. Suporturile de șireturi sunt negre, lucru care se combină foarte frumos cu midsole-ul care este și el negru, iar talpa avem Icy Soul. Mie personal mi se pare fenomenal acest Icy Soul. Lucru nașpa la el este că se îngălbenește în timp și dă o tentă foarte veche Adidasului. Dacă doriți să prindeți o pereche, aceasta o să fie lansată la anumiți retaileri și pe Sneakers App, unde puteți să vă înscrieți și dacă aveți noroc o să fiți selectați, dacă nu o să luați el. Prețul de retail la această pereche este de 190 de euro. Ca și aspect, mie mi se pare foarte tare perechea, chiar îmi place, o să încerc să o prind, poate facem și un review. Nike a hotărât să lanseze și o grămadă de Dunk-uri în acest an, așa că regăsim o pereche de Nike Dunk Low în colorul Michigan, care o să fie lansat pe 16 aprilie. Retail-ul acestei o să fie de 100 de euro. Noi am făcut review la Nike Dunk Michigan High. O să vă las pe aici poză și eventual și link dacă vreți să vedeți review. Mi se pare o pereche ok, parcă pe low arată mult mai bine din punctul meu de vedere. Este o pereche pe care nu știu dacă o să se facă neapărat bani. Probabil când o să se lanseze o să aibă un resell cu 50 de euro peste și în timp poate o să mai crească. Cred că cea mai așteptată lansare de pe luna asta este o lansare care aparține de Nike și anume Nike Air Jordan 1 Hyper Royal. Cel puțin acest Adidas arată super bine și o să aibă un resell de mare. Avem o combinație de culori foarte mișto, Hyper Royal cu un gri și un alb. Are o bază de piele albă acest Adidas cu suprapuneri de piele de căprioară albastră și avem sușul gri. Cel puțin această combinație mie îmi place super mult, midsole-ul alb cu talpa gri, ca să se combine super bine culorile. Acest Adidas va fi lansat pe 17 aprilie la prețul de retail de 170 de euro la anumiți retaileri și pe site-ul Nike. Ce să zic, multă baftă să-i prindeți. Dacă vreți să-i prindeți la resell, vă sugerez ori să o faceți imediat cum i-ați prins, ori să mai așteptați câteva luni pentru că prețul o să scadă puțin după ce sunt lansați și apoi o să crească destul de mult. O lansare destul de tare tot de la Nike, avem Air Jordan 3 în colaborare cu Ama Maniere. Jordan Brand lansează luna asta o nouă colaborare cu acest magazin de haine, sneakers și bijuterii din Atlanta. Acest butic a lucrat la o combinație super tare de culori pentru silueta de Jordan 3 și va fi lansat pe data de 21 aprilie. Potrivit brandului acesta, colaborarea se lansează special doar pe site-ul lor și în locațiile sale din Atlanta, Washington DC și Houston. Mărimile pentru adulți o să aibă un retail de 200 de euro, iar cele pentru copii de 90 de euro. Mi se pare o pereche super clean, la bază piele albă, netedă, cu un nubuck gri. Midsole-ul este format dintr-o combinație de alb și beige, iar talpa este un fel de maro spre gri. O altă pereche de Nike Dunk își face apariția și anume Nike Dunk Low Team Green. Cunoscută și sub denumirea de Spartan Green, această pereche va fi lansată tot pe 16 aprilie, tot la prețul de retail de 100 de euro. Întregul Adidas este făcut dintr-o piele albă netedă cu unele suprapuneri de piele verde și sușul avem tot verde, căptușeala pe interior verde, șireturile verzi, eticheta pentru limbă verde și talpa tot verde.
Avem un midsole alb pentru a completa cromatica, mie mi se pare un Adidas destul de reușit. O să lanseze la anumiți retailer și pe site-ul Nike.com, cred că o să fie destul de ușor de prins. Iar la resell, nu știu neapărat dacă o să aibă, estimez tot așa, în jur de 50 de euro. Trecem la următoarea pereche, încă o pereche de Nike Dunk Low Lemon Drop. Această pereche arată super bine, îmi place combinația de culori. Știți vorba aia, când viața îți dă lămâi, fă-ți Adidas, sau nu era așa? Îți dă lămâi, fă limonadă, nebun. A, nu era fă-ți Adidas. Păi Nike așa a crezut. Și a făcut Adidas ăștia, care arată super bine. O să aibă un preț de retail, îl știți voi deja. Și se lansează pe 24 aprilie. Perechea asta chiar cred că o să aibă resell. Sușul galben, restul perechii e așa un galben muștar, nu știu, nu-mi dau seama exact. Combinat cu alb, în jurul călcâiului avem o lămâie brodată. Tot de la Nike, Nike cam domină luna asta cu lansări. Pe 27 Nike mai lansează încă două perechi în colaborare cu Sakai, și anume Dark Iris Campfire Orange White, care perechea asta mi se pare super reușită, culori mov cu alb, cu portocaliu, culori vibrante, arată super bine. Prețul lor la retail 180 de euro, sigur o să aibă resell ca orice pereche de Sakai. Cel puțin dublu estimez, mai ales că este un colore destul de reușit. Și a doua pereche de Sakai, coloreul Sesam, nu mi se pare la fel de reușit. Un colore mai bătrânesc așa sau mai serios aș spune, dar nu pot prezice sincer resell-ul la ăștia. Din punctul de vedere ar trebui să-l aibă mai mic ca perechea anterioară, dar rămâne de văzut. Ambele perechi îmi plac, doar că prima e mai tinerească și mult mai vibrant. Și ca să terminăm cu lansările de la Nike, ultima lansare pe luna asta este pe 28 aprilie, o pereche de Air Jordan 4 University Blue. Avem albastru, gri, alb și negru. Patru culori, arată extraordinar, personal mi se pare că e mult mai reușită decât perechea în colaborare cu Travis Scott, cea Jordan 4 Cactus Jack. Perechea este mult mai clean, se apropie vara, avem prezent mult albastru pe această pereche, te duce cu gândul la cer, la vară, la căldură. Prețul de retail este de 225 de euro, o să fie lansat la anumiți retailer și pe Nike.com. Am terminat cu lansările de la Nike, trecem la Adidas, care are 4 lansări pentru luna aprilie, toate din gama Easy, avem Easy Boost 700 Bright Blue. Acest Adidas a fost unul dintre primii zvoniți pentru 2021 din colecția Easy al lui Kanye West. Aceștia și-au făcut apariția prima dată la începutul anului, iar acum după 4 luni avem și data oficială de lansare a acestora, și anume 17 aprilie, la retail-ul de 240 de euro. Îmi place că Adidas a menținut acest preț pentru silueta de Easy 700, dacă vă amintiți înainte era retail-ul de 300 de euro. Acest Adidas a fost lansat ca urmarea criticilor fanilor, pentru că Kanye a început să folosească foarte mult tonurile închise de culori, iar această pereche combină două culori foarte vibrante, și anume albastru, bright blue și portocaliu, culori care te duc cu gândul tot la vară. Asemănător cu modelul de Easy 700 Sun, combinația asta de culori nu mi se pare la fel de reușită, dar nu pot să zic nici că e urâtă. A doua pereche, tot din gama Easy, Easy 500 High Frosted Blue. Această pereche o să fie lansată pe 12 aprilie, la retail-ul de 200 de euro, anuiți retailer și pe adidas.com secțiunea Easy. Nu știu cât o să aibă resell, mi se pare mai mult ca o gheată, nu îi văd rostul de ce l-au lansat fix acum primăvara, o să vină căldura și nu prea o să fie indicat să-i porți. A treia siluetă din gama Easy, tot o pereche de Easy 500, Enflame se numește, niște culori super dubioase, arată destul de nașpa, cel puțin în pozele de prezentare, în realitate poate arată bine. Spre deosebire de celelalte modele de Easy 500 care sunt monocromatice, aceasta are multe culori pe ea. Avem un verde care dă spre khaki, un albastru închis și albastru deschis, plasa aceea care este maro și talpa portocalie. E super ciudat colorul ăsta, poate în realitate arată bine. S-a mai întâmplat cu diferiții, zic, care în poze arată nașpa și în realitate sunt altceva. Dacă i-aș purta, nu. Sunt lansați pe 24 aprilie, prețul de retail este tot de 200 de euro. Și avem acum, mulți așteptați, Easy Slide. Boom! Cu asta se termină lansările de la Adidas pe 26 aprilie, retail-ul de 60 de euro, resell-ul, cred că au resell. Să fac 150 de euro. Ce să zic, arată Caterin că nu știu cât de confortabil sunt, se lansează în două culori, core și pur. Mi se pare că sunt și biodegradabile astea. Nu știu dacă sunt biodegradabile, dar sigur sunt făcuți din plastic reciclat. Da, sunt făcuți din plastic reciclat, o culoare închisă, aproape verde army, și cealaltă nu-mi dau seama ce culoare e. Cu asta a decis Adidas să
cheie luna. Astea au fost cele 13 perechi. Să-mi spuneți în comentarii ce perechi v-au plăcut și pe care o să încercați să le prindeți. Dacă v-a plăcut seria asta, o să mai facem și luna următoare. Eu am fost Agula Alba, acesta e canalul Basta România. Nu uitați că ne găsiți pe Instagram, Basta România, Azi Basta, Basta România Resell și Basta Cupcum. Sunt mai aici pe TikTok, care Basta România. Și până data viitoare, la Basta!